dormit cu cărțile în mână. Nu bat. Te uiți la mine să bat? Uite, nu bat. Cu ce să bat? N-ai asul? N-am. Mă mir. Dar ce m-ai văzut că mă dau așa afară din casă? Tu ce faci, Lena? Ce să fac? Aștept. Atunci bat eu. Așa te-am pomenit. Aveam mâna plină de altare și mă întreba pe mine dacă am asul. Merg și eu. Și eu. Bine, dar cu ce mergi? Treaba mea. Merge cu mâna goală și mai miră că intră. Mai bate joc de mine. Frumos se șade. Am intrat. Dă, poate scap la pică. Intră din nou. Dacă nu știi să joci. Bonjour! Bonjour! Colet cu Ianache. Iar n-am prins eu ne jucăm cărți. Dar ce sună nu e stăpâna să faci ce vei în casa dumitale? Bonjour, mamițo! Bonjour, madame! Ți-ai mai adus aminte și de soacră ta? A, da, Dumnezeu, să vii și pe la mine. A, mamițo, sunt așa de ocupată. A plecat vins de la fete și trebuie să mă țin după el toată ziua. Foarte bine, mai vezi și de copii, nu toată ziua haimana prin oraș. Dar de ce a plecat drăguță, că de-abia te-a dus de la Paris? I-a dat Ianache drumul. Vai, cea mai plâns săraca. Seceta, țață, pseceta. Mai avea pretenția să-i plătești și drumul până la Paris. I-am arătat eu drumul. Ei, trebuie să ne strângem, să facem economii. Vremuri grele. Se poate, dar eu fără guvernantă nu pot să stau. Parcă acasă tot guvernantă ai avut. Creșteți copiii așa cum ai crescut și tu. Vai, mămițo, cum vorbești. Dar, mamazel Marie, ce-a fost Coști și dumneata? Aia guvernantă, o prăpădită de belgiancă care vă spăla, vă călca și vă gătea și la bucătărie. Guvernantele mele se puneau de la 9 dimineața în corse și plecau cu fata la 2 pat. O-ți fii voi, boier, dar... Chiantaia, nache, cum el meble. Mamițo, iar o supe și te mai mir că nu-ți vine prin casă. Dar ce spusei, ce spusei, frate, păcatele mele? Nu pot să scot o vorbă din gură că mi-au răsucit pe toate părțile. Cine face cartea Zuico? Cine întreabă? Ce tot eu, că o făcut și adineaui? Îi puneți un fes pe cap să te duci aminte. Iar cărți. Toată ziua și toată noaptea cărți. O, oh, că de-abia acum ne așezară. Atâta distracție avem și noi. Distracție fără bani nu se poate. Zic că nu ți-am ruinat-o, fi pe pace. M-a scuturat, Ianache, m-a scuturat. Ce țață, nu ți-e păcat de Dumnezeu? Te-am scuturat eu. Uite. M-am așezat cu 800 de lei în hârtii și creițarii ăștia. Poftim, fundul! Dar ce, eu ți-am luat? Mâine ia te duci cu noaptea în cap la Monde Elegant să-ți cumperi rochie. Vin de la Caracal gălăpușcă și pleacă cu geamanta în troznind. Ți-am spus eu că o să te punem sub intervenție. Îl auziți? Are dreptate, Ianache. Se putea. Parcă tu o să ții cu mine. Am ajuns la mâna băieților. Să mă ție, băieți! Bietul tată, tu Dumnezeu să-l ierte, putea să-mi lase și mie o moșie. Am mai mică. Am mai mică. Guba ucea. Mă mulțumeam. Na, și tai. În schimb, știu să scrie în testament. Rog pe scumpii mei fii să aibă scumpa mea soție. Taie, soro! Oh, că nu dăm un foc. Frumos răspuns. N-am ce zice. Și scumpii lui fii dau 20.000 de lei pe lună. Mie, Aneta Duduleanu, stăpâna nouă moșii în arendă și am rămas în numai 20.000 de lei pe lună. Da? Știi cât ai ridicat de la birou de la 1 ianuarie până astăzi? Cât? 200.000 de lei. Dar unde au intrat, frate, banii ăștia, că eu mă strâng cât pot? Eu vrei să spun? Te științesc că am dat ordin lui Vasilopol să nu-ți mai dea un ban fără știrea mea. Așa că să nu mai trimiți degeaba scrisori funcționarilor în ascuns de mine. Bine, mersi, noră meu. Eu? Ce mă amestești pe mine, mămito? Mulțumește lui George al dumitale. Așa e, Ianache? Toate se spar în capul lui Ianache. Ne-o spai, Ianache? Va spa! El muncește pentru tot și... Da, George așteaptă să-i dați voi în gură. Stă toată ziua la bodegă și bea cu toți mitocanii. Colet, să nu te atingi de familia mea, că eu nu mă ating de-a ta. Dar ce are familia mea să tot... Mamițo, las-o în pace, că plecăm. Dacă nu-ți face plăcere să ne vezi... Mie îmi dați banii mei. Ce bani? Banii de pe prăvălia mea de zestri de la bechet. De ce mi-a vândut tase prăvălia? Rămăsese în prăvălia mea? Băieți, ei sunt ce sunt. Să-i ducă numele mai departe, numele de Duduleanu. Dar ce Dumnezeu, tată, joc e ăsta orfă? Pune cartea, tată. Ce carte?
Dar ce, nici măcar nu le-ai împărțit? Te mai faci și că uiți? Ianache, mai lasă și tu numai stârnică, dacă o pornești, nu mai apărești. Dar ce vrei că e nebunit? Bă, dumneata e nebunit. Așa vorbești tu cu sora ta mai mare? Ei, nu mă mai turba cu sora mai mare. Oi, mi-a fost o sora mai mare. Acum sunt și eu mare. Că n-ai fi rămas tornică la 68 de anișori. Așa e, dacă nu te-am bătut când erai de o șchiapă, dar se bat acum să-și bagi mințile în cap. Ce, să mă bați dumneata pe mine? Te bat! Sau ai grijă la ce vorbești, că te faci de râs. Să-i că să nu faci tu mie moral, că să-ți pară rău! Oh, că vă aude lumea de pe bulevard. Sață, Zoico, e dumneata mai cu judecat. Va să zic că eu sunt nebună. Frumos te exprim despre mama ta. Mai ajuns în mintea copilă. I-am băgat de seama de mult. Te-ai schimbat grozav de la o vreme încoace. Nu te mai cunosc, ce să spui. Bine că nu mă mai cunoști. Lasă, că știu eu ce fac. Îmi găsesc una așa de seama mea. De exemplu pe Țiriac și mă mărit. Să-mi aduc în casă tot ce-mi trebuie, să aibă grijă de mine, să nu mai am nevoie de voi. Sigur. Cine mai pică soro? O, doamnă! Ce doamnă, mă? Bună, Vanda. Așa e dacă ți-ai lăsat golanul de băiat, bărbatul cu două moșii pentru golanul de băiat al Spiropoloaie, unde avea să avie și pintei. Mamițo. Lasă, frate, că suntem în familie. Ia spune, soro, cum ai sărit pe fereastră? Că pe urmă spui și eu ce a spus Spiroloaia când s-a pomenit cu tine în cămașă la miezul nopții. Vai, tanti, dar nu eram în cămașă. Nu mai tăgădui, că urla la tot orașul. Am auzit că grea că ar fi zis lui fiul său mie să nu-mi aduci femei de-astea în casă. Cum îți vine să spui de alte astea? Spun ce am de spus, n-ai să-mi pui tu bodniță la gură. Oricum, Zoico, dacă nu-ți place în casă la mine, de ce ai mai venit? Că eu nu te-am tras de muzică. Cum? Nu m-ai chemat dumneata? Ai uitat? Ianache? Să nu-mi prezinți pe vară ta. M-a turbat cu scrisorile. Vino, Zoicuțo, dragă, că sunt singură în cogeamii de casă și mi-e ură de mor. Vino, că am tăiat porcul pe care mi l-a trimis Ianache. Grozav porc, se clătina pe picioare. Păl gras am aflat eu unde l-a trimis domnul de fiul meu. Te înșel, mămițo. Ianache n-a trimis lui mama niciun porc. Tu vași de la VBND. Din partea mea poate să-i trimită cui poftește. Treaba lui. Mie când mi se face poftă de carne de porc, trimit în piață și nu cer la nimeni. Mi-a adus azi bucătărea sau un tacâm să-l mănânci cu ochii. Lasă, că mine ai calta boș cu bojoc, așa cum îți place ție. Vezi cum îți fac eu plăcere? Mulțumesc, am dat telegram Angelii să vină să mă ia. Ce? Ai înnat la mine și acum când s-a încălzit pleci ca țiganii. Îmi spune că mi-e soră, așa soră. Doamna, e sora dumitale? Da, e sora mea mai mică, e de la Caracal. A, doamna locuiește la Caracal? Da, unde s-a răsturnat carul cu proști. Nu mai chinei moară, hodorogită, că mi-ai clintit creierii din cap. Dar dumneata, când ai venit? Acum 3 zile, tanti. De la București? De la Paris. Dar ce aveți, frate, toate cu Parisul? Vă dați în vânt după Paris. Parcă ești noră mea, Colet. Auzi, madame, mi-a spus Stanța Bălan, că i-a spus doctora aia, că ai fi spus că l-ai luat pe Ianache numai cu condiția să te ducă odată pe an la Paris. Și n-am dreptate? Înainte de a censura, va aiaja de 2 ani în străinătate. De când m-a luat pe mine, nu m-a dus nici până la Mehadia. Dacă câștig luna asta la pariuri, hai că te duc în septembrie. Serios? Ianache vorbe serios? Serios? Da, la da. Pucioasa. Ai fi în stare să-ți lași treburile pentru capricile dumneei. Cine vede de moșii și de birou dacă pleci tu? Dar ce, să mă sacrific mereu pentru treburile lui? Să te sacrifici că pentru voi muncește. Nu merg la Pucioasa.
să mă duci la Paris. Vreau să văd Parisul. De ce nu te-a dus tata tu la Paris, că e boier de noi, spuneți în toate părțile că suntem țărani bogătiți? Eu? Tu și cu neamul tău. Mai bine țărani bogătiți ca noi decât boieri care n-au după ce bea apă ca voi. Mămițo. Ce mămițo? Era cerut doamnei automobilul să mă duc la tase la cimitir? Nu pot, că i-am promis la maman. În automobilul meu ajunse să lăfăiască toate leșinăturile. Tu am tăia neacă, cum ele ordine. Je m'en vais au jardin. Je m'en vais. Fără să ieși avec ta famille. Eu nu-ți mai pui piciorul ca să știi. Pagu, bănciu, perci. Ce puse asta, mamiți? Lasă că trece. Ei, uite, dar se întoarce numai decât. Uite, ca să-mi pași, du-i cercei ăștia de la mine. Mi-a luat tase de la Viena. 14 carate. Ce? Vrei și inelele? Așteaptă mai întâi să mor, că pe urmă ține. Da, Colet îmi zicea, nu știu ce, de o zaharniță. A, da, zaharnița aia veche de aia. Știu eu că mă iubește pe mine, Colet, doar că îi place să mă mai supere din când. Păcat că-i prea frumos. Asta e, mi-a spus ea mie că-i place. Mămie, ce mai cauți pe la noi? Să vezi Ciucea, dar e așa greu, autorizație, obște. Te învață Ianache ce să faci. Eu nu te învăț să vinzi, eu te învăț să cumperi. Îmi spunea bietul Pandelea meu că trecea vara toată cu caracu de sărată și cu ardei roșu. Tăia un por de Crăciun și ajungea slăina până după treierat. Așa au făcut bătrânii milioane, ca să le păpați voi. Îi vezi că nu este niciunul din odaie? Mai lasă-i în pace că sunt tineri, ori mai fi tăinui și ei. Adorm butuc. Până la ora asta. Dorm aburiți, Anache, până la 5. Halal, trai pe generul meu, Mircea. Care Mircea? Bărbatul procopsitei de Margareta. Teribilă ești, tata. Adevărat, Margareta s-a maritat. Și dai-ți la dumneata? Dar unde să stea, în stradă? I-am băgat în casă. Mi-a fost milă de ea, inimă păcătoasă de mamă. A, pe bărbatul Margaretei îl cheamă Mircea? Da, Mircea Aldea. Derbedeu de București. Ți o să-ți placă. Nu o pune la încercare. Nu-i așa? Găsesc că e primejdios. Unde dă Dumnezeu să-mi scape fata de el? De cât ți-ai vorbit de răuginele, mai bine ai chema-o pe fraina să ne dea câte o dulceață. Dă un coloc iar sare. Dar ce țață, ți-e frică de ea? Da, păi de când a murit nenătase, ea e stăpâna în casă. Da, eu ți-i trimise de mult la nemții. Da, Zoiu? Dar tu îmi ții casa? Ia stă o lună, două și pe aici e drumul. Nu vezi cum s-a îngrășat? Ce guș a făcut? Fraina! Fraina! Se face că n-aude. Fraia! Nu vii să mai stai și cu noi! Uite, avem un safir pe Vanda, nepoata lui nenea ta și pe Anache, dragostea ta. A spus la Anache să trimit un turcă să goli garnizitor? Cerșetoare te-am pomenit, n-a pușit să vezi omul că deja... Dar ce Dumnezeu, aci e sprăvit untura, că acum 3 săptămâni v-am trimis 30 de kilograme. Lasă, lasă, că dacă nu-mi dai tu, am eu cui să-i cer. Să se ducă Cristea la Jorge să-i spui că am nevoie de untură. Hai, dați-mi un hap să scăpați de mine, că v-am sărăcit de tot. Zizi, Vanda? Ia, fraila. Vanda vei hemită în amintea că am vreo pițe de gubrantist. Mi și-a blosul fără dobă, Zizi. Moare neferecată, decât ai trâncănit acolo, mai bine ai pune de dulceață. Eu? Dulceț? Eu nu e servitor să fii dulceț, dacă doriți dulceț, mi-ați la fi. Poate să te dihezi, hai, uitați mea. Uite că o sun, parcă ai o gâjitoare în gât. Asta e neroadă rău. Taci că te aude. Cum o să ne punem la când la gură de fica ei? Zoic o scoală și sună pe Zamfira. Te-ai gândit bine până să vorbești? Ce vorbă e asta? Cum vine adică? Vine că n-am să cal pe dignitatea mea să sun pe Zamfira când e cine s-o sune. Cine ai poftit să o sune? Eu? Tot eu?
Eu să le fac pe toate. Pe ea o doare mâna să apese pe un buton? Dar ție îți cade nasul să apeși? Țața să nu mă ajosești în fața slugilor. Sluși? Care sluși? Tu! Fața ar vrea fi creativa de toți păzării de fi creativa lui. Că sunt eu! Uite cu hoile, noi nebunii! Lasă-mă, Mițu, că sunt eu! Pe care îți rostește inima, Zoico? Întreabă-ți, dragă nepoata și pe Ana, de ce mă întreb pe mine. Te întreb pe tine că tu ești aia cu pretențiile. Da? Atunci, de lămâie. O avea și eu dreptul că eu m-am ascult la mașină. Zahărul meu. Lămâia mea. Lemnele dumitale, tingirea dumitale, dă-i înainte. Și șerbetul ia ei. Ianache, băiatule, fii tu bun și aduc iseaua de șerbet? Al coanei Zoe. Eu nu știu care e șerbetul de lămâie. Să-l aducă fraiera, că Dumnezeu știe. Nu știi ce te de vechi n-ai pus-o la timpul dești un porcan? Pe mine, fraiera? Ori ești izaltată, ori nu ți-e bine. Dar ce nevoie, așa vorbește cu fraiera? E hețar, e sostul la mii țigan ca ce ești. Magarisi, verde bazin, verde bazin. E mai supus să fii tipă că ești tânără și șa de rușine. O vrasnic, o-ți scârpesc pe o perete, palme de țară ochii. Da, de ce umblă codoși și palmele, nu? Să nu umble codoși și coane, zăcă, că-i păcat de Dumnezeu. Că eu-ți fac cinstic, eu n-aș de găsesc nici la ducoanii mari. Taci, hai, zic cu el, din side party, mâna să-i se usucru să ajungă cap de azi în casa azi. Te-o dau dracului de casă, că nu mai vedeți la caut toată ziua. Eu nu mai așa. Mie să-mi dați banii mei, să fac o socotel de la birou și gata. Dar să nu vă bucurați la munca mea cum faceți clubii de pe moșile voastre, că eu dau dracului de casă cu voi cu tot. O auzi și Anache mi-a gonit-o șpată. Foarte bine. Să-și ia catrafusele și să pleci. Dai la dracu de-n puțin, mai bine pleacă el. Dai, Anache, tu vorbești? Că nici patul nu ești în stare să ți-l faci. Ce s-a rog, eu ți-l sluși numai pentru el. S-a supărat, s-a băgat la odaie. Aici fiecare cu odaia lui, ca la hotel. Acolo